Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Uite că am ajuns și la ultima lună de toamnă, mai precis la luna lui noiembrie, da? Așa că azi voi face lectura generală pentru luna noiembrie. Toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul în această zodie a peștilor, această lectură este de asemenea și pentru voi, cu rugămintea de a nu uita că totuși este o lectură generală și că trebuie să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu zodia Pești. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, oricum cei care mă urmăresc de ceva vreme știu că fiecare carte din acest minunat oracol al frunzelor de ceai ne arată așa cam ce este important de știut pentru fiecare săptămână întreagă din luna lui noiembrie, dar până să trec la lectura acestor cărți, am zis că este benefic și cum am făcut-o și la celelalte zodii, voi nu veți face excepție, așa că haideți să vedem și ce aspecte astrale importante de știut pentru luna noiembrie și care cum ne vor afecta în mare, da? Și abia pe urmă vedem cum vă afectează pe voi în mod direct, pe voi ca și zodie, dragii mei din Pești. Și începem cu un Jupiter retrograd în Rac, care va începe undeva pe 11 noiembrie și va dura până pe 11 martie anul viitor. Cu ce vine acest Jupiter? Este foarte important. Această retrogradare a lui Jupiter aduce o reviziune, o revizie, mai bine zis, o revizuire așa a felului în care noi vedem viața, a felul în care noi ne comportăm în societate, a felul în care noi comunicăm și cum să spun eu, cere foarte mult ca în momentul în care trebuie să facem anumite alegeri, în momentul în care trebuie să luăm anumite decizii, să nu le facem impulsiv, da? Să nu le facem când suntem supărați, când suntem necăjiți, da? Să încercăm oarecum să lăsăm lucrurile când să se calmeze și abia pe urmă să facem alegerea sau decizia necesară. În felul ăsta poate se și pot evita anumite neînțelegeri în dialogul cu ceilalți. De asemenea, acest Jupiter retrograd vine cu anumite lucruri din trecut, anumite planuri din trecut care, într-un fel sau altul, ne vor ridica niște semne de întrebare: ce fac? Mai investesc? Nu mai investesc? Dă rezultate planul pe care eu tot îl țin de ceva vreme? Putem îmbunătăți, putem ameliora, putem, cum să zic eu, perfecționa proiectele actuale, da? Și cred că cel mai important aspect cu care vine această retrogradare a lui Jupiter, atenția mărită la sănătate și la excesele pe care le facem de multe ori fără să ne dăm seama sau fără să ascultăm semnalele pe care propriul organism ni le dau. Așa că trebuie să găsim un pic de echilibru, e vorba de toate zodiile, nu e vorba numai de voi, un echilibru mai ales pe partea asta a sănătății și excesele cu care ne confruntăm. Dacă trebuie să mai coborâm nivelul, da? Pentru a avea o sănătate cât mai bună. De asemenea, nu e de mirare dacă vor apărea anumite întârzieri pe anumite proiecte, care în mod normal ar fi trebuit să se rezolve foarte ușor, vor veni tot felul de piedici, mai mici, mai mari, întârzieri mai mici, mai mari, care vor împiedica într-un fel sau altul rezolvarea respectivelor situații. Ce mai avem? Mai avem un Mercur retrograd în Săgetător de pe 9 până pe 29 noiembrie, care se cere oarecum, într-un fel sau altul, mai multă calmitate, mai ales pentru cei care poate aveți un ascendent în zodii de foc. Berbec, leu sau săgetător. Mare atenție la comunicare, încercați să vă păstrați calmul în limita posibilităților, desigur, voi depuneți efortul ăsta. De ce spun acest lucru? Că mulți o să-mi spună că eu sunt în Rac. Da, soarele este în Rac, dar dacă ai un ascendent într-o zodie de foc, cum te prezinți tu în fața lumii, este a unei energii de foc, a unei energii de berbec,
de leu sau de săgetător. Și atunci, comunicarea se pare, retrogradarea asta lui Mercur într-o zodie de foc implică și o mai multă atenție în ceea ce privește comunicarea, pentru că comunicarea e posibilă din foarte multă energie, din foarte multă impulsivitate, să degenereze în tot felul de conflicte care nu sunt de dorit. Desigur, avem și o lună plină în Taur, o lună plină în Taur care dezvoltă mai multă atenție vis-a-vis de posesiuni, vis-a-vis de bani, dar și vis-a-vis de anumite legături cu familia sau legăturile astea sociale, prietenii, asocieri și așa mai departe. Luna nouă în Scorpion, de pe 20 noiembrie, de asemenea vine și bate la ușă și spune: ei, tu nu ai ceva de închis, vreo situație, vreo problemă care tot îți dă bătăi de cap, te cam strânge cu ușa așa să închei anumite situații, anumite capitole, etape din viața voastră care deja parcă nu-și mai văd rostul, în așa fel încât să te pregătească oarecum pentru noi schimbări care vin în viața noastră. Ce este foarte interesant și am lăsat l-am lăsat acest aspect astral, avem o opoziție a lui Uranus undeva pe 21 noiembrie, care la nivel global ne va scoate din zona noastră de confort. Ne va scoate din acea zonă în care noi ne era bine, ne simțeam în siguranță. De ce? De dorința de a schimba niște structuri, de a schimba toate acele structuri care nu mai funcționează, care sunt putrede, care nu mai au o bază viabilă. Și asta la nivel global. De asemenea, pe lângă acest lucru, tot această opoziție a lui Uranus vine cu tot felul de descoperiri de-a lungul lui, dar în special mai mult către sfârșitul lui noiembrie, e posibil să aflăm tot felul de descoperiri creative, inovatoare, da? La nivel global. Poate să fie și la nivel personal, dar în primă fază la nivel global. Bun, acum, haideți să vedem cum vă afectează strict pe voi. Dragilor, trebuie să vă spun că odată cu 28 noiembrie, Saturn va intra în mers direct în sodia voastră. Ce înseamnă asta? Lucrul ăsta vă poate ajuta într-o formă sau alta să procesați un anumit conflict. Să procesați un anumit conflict în așa fel încât poate chiar să-l și finalizați odată pentru totdeauna. Acum, cum vă afectează pe voi în mod direct, strict pe voi, dragilor din Pești? Trebuie să vă spun că această lună plină din Taur poate să aducă un pic mai multă atenție pe cariera profesională. Să fiți un pic mai focusați pe ceea ce voi vreți să faceți din punctul ăsta de vedere al muncii, al carierei voastre profesionale. Cum de asemenea și acest Mercur retrograd în Săgetător te va putea face să reflectezi un pic mai mult asupra reputației tale și cum te percepe lumea, cum de asemenea să vezi exact care este locul tău în lume, ce rol ai tu în viața ta până la urmă sau în viața altora. Care este scopul, mai bine zis. De asemenea, apare și o reconexiune, așa cum am mai spus, cu trecutul și posibil o mai bună bază emoțională. Cumva reveniți un pic așa cu picioarele pe pământ și chiar dacă voi oricum sunteți mai emoționale, așa mai firavi din punctul ăsta de vedere, totuși revenirea asta cu picioarele pe pământ va construi o bază mult mai solidă din punct de vedere emoțional. Și acum, haideți să trecem la cărți și să vedem prima săptămână din noiembrie. Pentru dragii mei din Pești avem o scară care ne vorbește despre a lua-o pas cu pas către succes, de șansa, oportunitatea care vi se arată de a avansa în ceva. Că poate să fie în carieră, că se vede că apare și un interes pe carieră, dar de asemenea poate să fie pe orice aspect al vieții. A doua săptămână vine cu Delfinul, da? Tot un pește. E adevărat că este, cum să zice, ce lapsus am. Mamifer. Că naște pui vii, nu?
Dar e tot, noi îl vedem tot un pește, da? Și spune așa că vei avea un câștig financiar și e posibil să vină ceva ce tu ai făcut în trecut. Un câștig posibil. E posibil să fie un câștig care să vină pe lună, lunar. Sau să vină cel puțin să aibă așa periodic. Poate să fie și asta. Cea de-a treia săptămână avem focul, emoții puternice, emoții pasionale, atât. Acum haideți să vă spun, știi cum e cu... focul este bun, da? Focul este bun, facem mâncărică cu el, ne încălzim, da? Ne uscăm hăinuțele, dar în momentul în care este prea mare, devine nociv. Și atunci ne ardem, distruge focul, da? Cam așa e și aici, cu două tăișuri. E adevărat că a treia săptămână vă va aduce niște emoții foarte puternice, dar pot fi atât pasionale, de iubire, cât și de ură. Asta depinde de voi, vedeți voi atunci ce fel de emoții sunt. Dacă sunt constructive sau destructive. Și a patra săptămână, dragilor, bănuți care vin către voi în a patra săptămână. Acum haideți să vedem și ce energie aveți, dragilor, la intrarea în această ultimă lună de toamnă. Care este energia cu care voi intrați, dragilor, din Pești în luna lui noiembrie? Energia, dragilor mei, din Pești. Ia să vedem. O energie a trezirii. O energie a trezirii în care veți lua o pauză voită pentru a reflexiona și a face o introspecție în anumite lucruri la care poate tu nu găseai un răspuns sau nu știi ce să faci și lucrul ăsta te va ajuta să vezi totul într-o lumină nouă. E adevărat că îți vei da seama de un aspect important și anume faptul că posibil să zici, dom'le, dar eu sunt unic. Da? Și să știți că nu o să vă mințiți și eu mă consider unic în felul meu. De ce? Nu semănăm unul cu celălalt, avem caractere diferite, avem gânduri diferite. Da, că se întâmplă să mergem pe aceeași lungime de undă cu anumite criterii, cu anumite lucruri, dar asta nu înseamnă că suntem la fel. Și tu, uite, ai momentul tău de glorie în care vei descoperi, dom'le, dar sunt unică, pot să fac cu tare lucru ce, uite, cu tărică nu poate să facă, da? Am dat un exemplu. Și, de asemenea, sunteți cu energie în care vreți să ajutați, să faceți anumite gesturi caritabile față de ceilalți. Haideți să mergem și să vedem ce ne spune tarotul și să vedem ce vine pentru dragii mei din Pești în luna lui noiembrie. Ce vine pentru dragii mei din Pești în luna lui noiembrie. Situația actuală, dragilor, este una a unui doi de spade. Probabil că tocmai de aceea aveți și această energie de autoblocaj. De ce? Pentru că doiul de spade îmi vorbește de o responsabilitate pe care voi aveți în acest moment, poate de a decide ceva. Acum această responsabilitate de a lua o decizie e cumva legată și de o ușoară teamă de consecințe, e ușor legată și de faptul că poate nu ai toate informațiile pe masă sau pur și simplu e legată de ideea, domne, trebuie să judec cât mai rațional, să văd cât mai realist problema pentru a lua cea mai bună, de a face cea mai bună alegere sau a lua cea mai bună decizie. Este adevărat, îmi vorbește de un blocaj, mai ales dacă vorbim de partea asta a muncii, în care tu tot aștepți un răspuns. Poate unii dintre voi încearcă să afle o a doua opinie vis-a-vis de o anumită situație. Sunteți mult mai prudenți în ceea ce privește cheltuielile, bănuții, și sunteți așa, vreți să țineți banii un pic mai bine sub control. Iar în ceea ce privește viața sentimentală, eu aș spune că pe partea asta a relației
lucrurile eu aș spune că merg destul de bine. În schimb, cei care sunteți singuri, mai sunt acolo niște probleme de rezolvat în interiorul vostru, în sufletelul vostru acolo e ceva care încă nu s-a vindecat, este ceva care încă mai are un pic nevoie de timp și asta posibil să vă împiedice într-o oarecare măsură să vă puteți lega de o altă energie. Mergem mai departe și haideți să vedem ce ne mai spune tarotul. Și dacă se văd, cred că se văd. Bun. Ce poate juca un rol un pic defavorabil pentru voi de-a lungul lunii noiembrie? Amândoi de cupe, dragii mei. E o conexiune pe care voi... am aici două variante. În mare parte, haideți să vorbim de partea generală, da? O conexiune care aparent funcționează, aparent este ce trebuie, doar că se pare că în luna noiembrie ceva nu va funcționa și vă veți da seama că totuși nu e chiar atât de pozitiv pe cât v-ați fi gândit voi. De asemenea, tot doiul ăsta de cupe, pe partea asta nefavorabilă, îmi poate vorbi de mai mult de partea asta sentimentală, în care e posibil ca legătura pe care tu o ai cu cineva din punct de vedere sentimental să nu fie ceea ce trebuie. Să nu fie ceea ce trebuie și să nu fie împărtășită sau sentimentele să nu fie la fel. Să fie decât o aparență, dar cam atât. Să nu fie la fel de profunde pe cât sunt, de exemplu, ale tale. În general e vorba de conexiuni care nu sunt ceea ce par. În schimb, ce este pozitiv pentru voi, dragii mei, un 6 de monede. Se pare că eu oricum 6 de monede o văd ca pe o carte ușor karmică și ce este în favoarea voastră este faptul că acolo unde tu ai dat, Dumnezeu îți va da înapoi. Apare un mult echilibru, apare o armonie, o stabilitate, mai ales la nivel material și de asemenea se pare că lucruri bune pe care tu le-ai eliberat în univers, gesturi frumoase pe care tu le-ai făcut, cumva se întorc înapoi la tine și îți creează această stare de bine și e ca o binecuvântare, așa, e ca un lucru foarte benefic care se întoarce la tine. Și asta eu spun că am pe toate planurile, atât pe plan profesional, cât și pe partea bănuților și chiar și pe partea asta a vieții sentimentale, mai ales pentru cei care sunteți într-o pereche. Aș spune că vine așa foarte multă compasiune, foarte multă armonie în perechea voastră de-a lungul lui noiembrie. Cei singuri, desigur, se pare că cresc șansele să cunoașteți pe cineva și pe cineva generos, poate așa cum și voi ați fost la un moment dat. Iar asta se poate întâmpla prin intermediul unor cunoscuți comuni sau prieteni comuni. Acum, hai să vedem ce puteți voi controla sau ce depinde oarecum de voi. Un 4 de cupe, dragii mei, nu vă mai lăsați pe tânjeală, da? Nu mai încercați să vă apărați în fața altora sau să vă justificați în fața altora. Cumva trebuie să vă cunoașteți valoarea voastră și să lăsați stările astea de rutină, de apatie, de nu am chef să facă și așa, uite, dacă fac, uite, poate nu e bine, da? Încercați să nu lăsați ca, cum să spun eu, că toate aceste lucruri să vă îndepărteze de scopul vostru, de ceea ce voi vreți să realizați. Stă în puterea voastră să ieșiți din această stare de apatie și de, poate aparentă plictiseală, dar de fapt e ca și cum mai spune, mi s-a luat, nu mai vreau și nu mă mai interesează nimic. Nu e momentul acum să faceți lucrul ăsta, pentru că trec oportunitățile pe lângă voi, trec informațiile pe lângă voi și care ar trebui să le acordați atenție și ar trebui să fiți atenți la ele, pentru că ele vă vor fi de folos. De asemenea, și cu această carte, depinde de voi, mulți dintre voi la un moment dat o să ziceți, domne, da, eu am impresia că soțul, soția, prietenul, prietena, cred că are pe altul, că simt eu așa.
depinde de voi. Înainte de a vă băga în minte toate aceste gânduri negative, obțineți informații. De asta vă spun. Este foarte important în această lună să nu vă, indiferent de ce se întâmplă în jurul vostru, fiți atenți la ce se întâmplă în jurul vostru. Nu intrați în această stare de apatie și de indiferență. Acum, ce nu puteți voi controla, da? Și vine așa pe nepusă masă, un 10 de cupe. Păi ce să vă zic, că e ceva de bine. 10-le ăsta de cupe îmi vorbește de un eveniment. Un eveniment probabil în familie, în relație, cu o conotație foarte bună, foarte fericită și care va avea un efect pe o perioadă, eu zice, destul de lungă de timp, care îți va scoate în evidență valorile pe care tu le ai, valorile acelea solide, care încheagă foarte mult relația și legăturile atât cu familia cât și cu perechile voastre, cu cei care îi aveți voi dragi în cercul vostru intim. Se pare că se va arăta într-un anume fel sau ți se va arăta că oamenii au încredere în tine, că ai o importanță acolo la locul de muncă, îmi cer scuze, și că chiar dacă poate unii dintre voi traversați anumite probleme relaționate cu bănuții, există cineva acolo din familie, din cercul tău, care întotdeauna îți poate întinde o mână de ajutor. Mergem mai departe și haideți să vedem ce date importante am pentru voi, dragilor, din Pești în această lună. În această lună noiembrie, ce date importante vin pentru dragii mei din Pești în luna noiembrie? Haideți să vedem. Într-o marți după amiază, într-o marți după amiază, vei obține o victorie, vei încheia cu succes poate o afacere, un contract sau pur și simplu o situație în sfârșit se termine și o poți defini ca pe o victorie. Deci într-o marți după amiază. Putem vorbi de asemenea de data de 2, chiar aș fi curioasă, data de 2, 3 sau 4, cred că 4 noiembrie pică într-adevăr într-o marți, sau putem vorbi de data de 5 sau data de 9 noiembrie. Dacă nu sunt în aceste date, fiți atenți într-o marți după amiază de-a lungul lui noiembrie. Uite că m-a făcut să și zâmbesc, să și râd. Foarte interesant. Cert este că veți avea parte de un succes. Mergem mai departe și haideți să vedem și ce cu ce energii veți comunica sau care vor avea o importanță destul de mare în această lună pentru voi. Nu mai folosesc literele de data aceasta și cu acest minunat pachet de cărți voi afla ce energii, ce persoane, ce caracteristici mai degrabă fizice, ca voi să le puteți recunoaște, de persoane importante pentru voi în luna noiembrie sau care vor avea, veți avea o comunicare anumită. Ia să vedem, prima persoană. Este cineva mai în vârstă decât voi, care poate sau nu să nu știu, să arate așa sau poate să se îmbrace într-un mod așa mai sofisticat. Haideți să mai vedem. Avem pe cineva cu ochii ca luna, culoarea alunei. Da, un căprui, aș zice, nici nu mai știu, dar cred că un căprui mai deschis. Mai avem pe cineva care îi place să se dea cu un ruj roșu. Nu iese probabil din casă fără să se dea cu ruj. Am pe cineva care are pielea închisă la culoare. Putem vorbi chiar de genul ăsta african, da, pielea africanilor, sau pur și simplu este mai brunet la culoare. Avem pe cineva care e mai plinuță, cineva mai gogoșic așa. Avem pe cineva care are o strungă, are strungăreață între dinți, pe cineva căreia e posibil, mai ales că lecturile mele sunt publice pe tot Mapamondul,
Cineva care ori face parte dintr-un trib, chiar dintr-un trib, ori căreia îi plac foarte mult cultura tribală și tot ceea ce ține de cultura asta tribală, de obiecte, de felul de vestimentație sau orice altceva care ține de această cultură. Și mai avem pe cineva mai în vârstă, o persoană mai rezervată, mai în vârstă și posibil chiar și cu ochelari. Haideți să vedem acum și ce mesaj important au îngerii pentru voi, dragilor, din pești pentru luna noiembrie. Care este mesajul important de știut pentru dragii mei din pești? Opa, ia uite ce a zburat. Haideți să vedem. Avem charroita. Charroita este în spaniolă, este adevărat. Acum, de ce să mă dau mare când nu știu? Eu îmi cunosc limitele. O căutați probabil în spaniolă și vedeți traducerea în română. Dar eu o citesc fix așa cum este ea, pentru că chiar nu pot să știu chiar toate cristalele. Unde vă pot oferi traducere, o fac, dar aici zic că nu e chiar în neputința voastră, adică e un lucru care puteți să-l faceți singurei. Dar ne vorbește, important este despre ce ne vorbește, și ne vorbește despre protecție spirituală. Se pare că atât Dumnezeu, Universul, Divinitatea, cât și Îngerul tău păzitor au grijă de tine și te protejează atât fizic, emoțional, cât și energetic. Și eu zic că asta este cel mai important. Probabil că în această lună, bine ar fi, nu știu, să purtați această nuanță e un violet pastel mai mult, da? Nu este ceva foarte țipător la ochi așa, dar cert este că există cineva acolo sus, vă iubește și are grijă de voi, cel puțin mie asta îmi spun cărțile. În luna lui noiembrie sunteți protejați atât fizic, emoțional, cât și energetic. Bun, dragilor, și probabil că nu degeaba a apărut această carte. Unii dintre voi chiar vă simțiți cumva că cineva parcă vă drenează de energie. Poate că aveți și vreun vampir energetic pe lângă voi pe acolo sau cine știe, intuiți voi ceva. Și aveți nevoie poate de această confirmare. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru luna noiembrie. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru prezență, vă mulțumesc pentru like-uri, comentarii, distribuiri, faptul că vă abonați, sunteți minunați. Desigur, invit pe toți cei care încă nu s-au abonat, dar care poate le-a plăcut această lectură, au rezonat sau poate pur și simplu vor să mai vadă și alte lecturi aici pe canal, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit, nu costă absolut nimic, iar dacă mai dați și activați și clopoțelul, atunci veți primi notificări în timp real atunci când eu fac publicații noi. Un avertisment pentru toți cei care nu rezonați, nu vă place vocea mea, nu vă place felul în care eu fac. Dragii mei, nu mă mai jigniți, mergeți mai departe, treceți pe alt canal, chiar pentru voi, chiar nu... Nici nu vă îndemn, că vă dați seama, dacă mă și jigniți și îmi vorbiți cum îmi vorbiți, înseamnă clar că nu aveți cum să vă abonați voi la canalul meu. Dar cel puțin lăsați răutățile, lăsați toate lucrurile astea rele, oameni buni. Dacă nu ne revenim să fim mai buni, să nu ne mai urâm atâta, n-ajungem nicăieri. Lumea asta o ia cu fundul sus. Bun, închizând această paranteză, eu oricum vă mulțumesc tuturor celor care sunteți aici, lângă mine și lângă acest proiect minunat pe care eu l-am deschis pe YouTube. Vă doresc un noiembrie cât mai liniștit posibil, să vi se împlinească tot ceea ce voi vă doriți, să aveți parte de lumină în suflete, în gânduri și de căldură sufletească, cum de-al minteri, până la următoarea lectură, când ne vom revedea și vom fi din nou împreună, eu vă doresc tot binele din lume, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.